tradiția este respectată la Giurgiu, cel puțin de către polițiști care și la debutul acestei primăveri au ținut să fie atenți cu giurgiuvencele. Sâmbătă de dimineață, zeci de conducătoare auto care au avut drum prin oraș au fost trase pe dreapta, dar în loc de sancțiuni au primit flori și gânduri frumoase de la agenții de circulație. Bună ziua, agentul șef Stoica Sibiu, vă aduc pentru un control. Ținând cont că astăzi este 1 martie și poliția rutieră v-a oprit să vă ofere o floare, să vă ureze o zi bună. V-a speriat? Mersi. Vă speriați că poliția rutieră nu v-a oprit astăzi să vă amendeze, ci să vă ofere un mățișor și o floare? Este o tradiție, după cum bine știți, poliția rutieră de fiecare dată, fiecare an, vrea să înceapă primăvara cu o surpriză plăcută pentru doamne și domnișoare, pentru conducătoarele auto. Astăzi vrem să le oprim, nu să le amendăm, să spunem că nu o să fie cazul, ci să le oferim o floare și un mărțișor din partea poliției rutiere, să le facem recomandări plăcute și să le aducem vorbe frumoase. Frumoasele atenții au fost însoțite și de câte o felicitare, prin care doamnelor și domnișoarelor li se urează o primăvară frumoasă lipsită de evenimente rutiere. În acest fel, polițiștii de la rutieră au reușit să le ofere câte un zâmbet șoferițelor care inițial au crezut că au săvârșit abateri de la lege în trafic. De același gest din partea oamenilor legii au avut parte și doamnele și domnișoarele pieton. Acestea au primit flori și felicitări de la polițiștii de la ordine publică. Multe dintre reprezentantele sexului frumos fiind de-a dreptul emoționate și extrem de plăcut surprinse. Cu ocazia zilei de 1 martie vă mânăm un mărțișor. La mulți ani, multă sănătate și tot ce vă doriți. Prima floare, mulțumesc, dar prima floare, nu mi-a dat nimeni. Eu am, domnul polițist mi-a dat prima floare. La mulți ani, multă sănătate și tot ce vă doriți. Mulțumesc. În prag de primăvară, nici femeile polițist nu au fost uitate. Invitate în sala de festivități a Inspectoratului Județean, acestea au primit din partea conducerii și a sindicatului cuvinte de apreciere față de activitatea desfășurată, flori și mărțișoare.